După primul vers, primul beat atac sistemul românesc, după mă vede într-o drama. Eu cred că nu mai ai auzit, mă vei auzi de cum încolo o să te prezint. Sper să înțelegi mesajul și să-mi răspund de plin de ori de stră, pentru de ce o să mai râd. Ar trebui să fii împușcat ca o să mă drept în cap, dar nu de trupele special și de vagabonții care dau și de din cap. E gangsta rap, nu ar trebui să înțeleg pentru fapt și să reprezinți strada și România pe care tu ai dus-o într-un căcat. Noi nu suntem sugetari după vapor, tu și domnul Boc vă meritați în topor. Drept în cap se gădesc reșirați pe rotoar și toți din politică ce pățiți aceeași ciulat. Sper că nu va răni prea multe între ăsta mic. Am să vă vânesc de acum încolo cu un cuțit. Yo! Nu am nevoie de tine și de țara ta de căcat. Pe mine nu m-ai afectat, nu mă vei afecta deloc, eu fac rap. Dar-ai distrus o populație întreagă cu sistemul de căcat. Propune de legaliza marihuana, obligați oamenii să asigure locuința ce căcat. Mai atunci și voi cu ei, mă, să faceți asta. Nu zic că ar fi o idee rea, eu mă put pe tine și cu asta bas. Ce-ar fi ca tu de mâine să umbli cu tăi juți? Ce-ar fi ca tu de azi înainte să mă asculti? Să pleci din România mai degrabă să te omori? Sau vrei să aștepți un nou război? Eu, de partea noastră. Și ăsta e un atac direct din stradă pentru de măcioasă.